Tot data de 29/05/2015. După cum se vede, trebuie și sunt obligat să mă tratez singur. Majoritatea la tratament a trebuit să-l cumpăr cu rețete fără niciun fel de semnătură sau parafă, pentru că mi s-a spus că banii nu se pot deconta sub nicio formă. Încă o dată, rezultate. Am semnat cererea de concediu, de externare la cerere, aștept concediu medical, să-mi strâng bagajele să plec. Deci puteți să priviți și pe jos, ca la robinet, o săptămână. Fiind vorba de ciroză decompensată.